stare. După o pauză bine meritată am revenit înapoi în așa zisul studio aici la Cezar Videoblog, unde o să avem un review. Astăzi o să facem review unui televizor mic, un brand necunoscut, dar care n-a fost chiar ieftin. Un produs de nișă, făcut pentru cei care își doresc să meargă cu rulota sau sunt pe drum și au nevoie de entertainment. Probabil că asta a fost ținta principală. Folosește o intrare DC și de 12V, lucru care nu ne surprinde. Ce ne surprinde este, pentru mine, faptul că e un binare de calități și defecte. Nu știu cu ce să încep, nu-i un unboxing, l-am scos din cutie și abia după aia am realizat că ar fi bine să filmez. A venit în cutie însoțit de o cărticică, da? O cărticică, asta, care n-are mare lucru în ea, o antenă, pe care din motive de spațiu am demontat-o, da? Destul de bine făcută, ușor de montat, nimic de zis aici, totul perfect, un suport de prindere pe o țeavă de suport, un adaptor de prindere pentru o țeavă, pe un suport din asta de antenă, un adaptor de brichetă și de aici un adaptor de priză. Da, cam ăsta e cablu. Dacă ar fi să comparăm ca lungime, nici nu-l mai desfac. Se vede mănunchiul de cablu de aici cu mănunchiul de cablu de aici, dacă e strâns, adică facem o comparație, da? Facem o comparație, nicio problemă. Și de aproape pe webcam-ul ăsta, pentru că celălalt e fixat acolo pe TV. O să trebuiască să... Da, știu, nu mi se vede capul, mi-am tăiat capul. O să trebuiască să... Da, setup-ul e făcut mai mult pentru partea aia decât pentru partea asta și atunci eu nu o să trebuiască să apar prea mult în chestia asta, nu o să vă plictisesc prea mult. O să vreau să vedem produsul, că asta e cel mai important, și cum se prezintă, oare merită sau nu merită, da? Nu e un unboxing, cum spuneam, este pur și simplu impresia mea. Produsul ăsta l-am cumpărat cu intenția de a-l folosi într-un loc special și anume într-un loc foarte drag mie, bucătăria. Soția petrece ceva timp acolo și eu și drept urmare am zis că să avem niște știri acolo pe un ecran să funcționeze în bucătărie. Că marea majoritate a oamenilor, sau am văzut că marea majoritate a oamenilor au un televizor în bucătărie, ceea ce nu e un lucru rău. Ideea e că eu nu prea am unde să-l pun și am optat pentru unul cu diagonală mică. Diagonala mică, un lucru foarte greu de găsit în ziua de astăzi. Înainte era invers, căutai un televizor cu diagonală mare și nu găseai. Găseai doar din astea așa, mici și spre foarte mici. Da. Ce să zic, o să trecem în curând la manualul, da, factura. Așa, a venit o factură, da, deci o factură, da, o factură, neimportant. Important este că a costat ceva și manualul, da,
Așa se prezintă un manual. Asta e. Manualul de setare. Minunat. Totul la minim și de neutilizat imaginile astea, pentru că asta seamănă cu ceva ce e pe televizor, dar în poză e alt televizor, probabil. Seamănă cu asta. Setup-ul e făcut pentru satelit, deși el are tuner pentru cablu și terestru. Și cablu și terestru. Adică n-am văzut satelit acolo. În intrarea de radiofrecvență, nu. Dar eu nu folosesc un alt receiver, l-am luat pentru a-l pune pe cablu. Și ca și voi, mă întrebam dacă merită sau nu, dacă e bun sau nu, dacă își face treaba, adică în speranța că voi rezolva o problemă de nișă, de nișă este și el. Și acum să trecem la, să-l vedem de aproape. Asta e telecomanda, are o telecomandă flimsy, nu știu dacă o să se vadă aici. Joacă din toate încheieturile, face... Nu mă chinui și nu mă forțez făcând treaba asta. Deci e de nefolosit telecomanda asta. Butoanele sunt paraacceptabile, dar deși ea funcționează la o prima atingere, cea mai ușoară, da, după cum vedeți, da, funcționează butoanele, luminește, beculește, da? Ideea este că am constatat că e cam greu să nimerești senzorul, nu știu de ce, de la, sau receptorul de la de telecomandă din televizor nu prea ascultă. Știi? Nu prea ascultă el de felul lui. Puțin mai neascultător, mai neastâmpărat așa și nu e atent. Se joacă cu degetele, nu știu, cu pinii de la, nu știu. Și... ok, înapoi la televizor. Cam așa arată din spate. Cam așa arată din față. Și o să ne uităm ca și ginecologul și de jos. Cam astea sunt intrările. Da? Nu știu dacă se vede mare lucru. Da? Cam asta e calitatea. Display-ul, surprinzător, este din sticlă. Display-ul este din sticlă, surprinzător. Acum gata, nu vă mai zăpăcesc de cap cu camera asta flimsy așa zburătoare. O să încercăm să așezăm aici frumos prelungitor, pentru că cam atât, adică nu știu cine are priza așa aproape de un televizor, doar dacă a fost concepută special ca să pui televizorul într-un loc, în cazul meu, nu. Deci un alt minus. Un plus reprezintă sticla asta de aici. Pare foarte... e așa, rama nefinisată, e un plastic mat, poros, în care se va pune praful, iar în cazul meu, dacă stăm în bucătărie, cred că se vor depune și alți aburi de uleiuri. E un lucru de neevitat în bucătărie, cu tot cu hotă. Da. Păi el scrie că e HD. Aparatul spune că este HD și că nu e conectat la rețea. O să ne asigurăm că e totul în regulă. O să selectăm, nu știu dacă se vede acolo. Ok, ia să vedem. Da. Se vede ceva pe display aici, nu trebuie să aduc camera mai aproape. Asta era ideea. Să setăm aici, să se vadă ce facem. Bun. Și deocamdată ne concentrăm pe ăsta mic. O să mergem la factory reset. Primul lucru pe care îl facem când luăm un produs, îi facem un factory restore, un factory default. Chiar dacă nu e el second hand, e nou, nu e ceva defect, nu e ceva care a... da, care să fi
fost așa și să merite. Am scos toată chestia. Timeout-ul e foarte, foarte rapid și cu telecomanda. Acum o să încerc să vedem. Nu are niciun program. By default se duce pe Analog TV. Ceea ce mă duce cu gândul la faptul că este conceput pentru tricepție terestră. Firmware-ul, by default, ca și gândire, ca și focus. Acum, am făcut resetarea la factory default, să-i punem un cablu de antenă. Ăsta e cablu cu care a venit. Are aici o mufă de genul ăsta, în capătul ăla a intrat într-un splitter. Da? Și o să avem în spate un alt televizor, lucru pe care mi l-am dorit în mod special să fie așa. Și de asta filmăm în situația asta și în cazul ăsta de față aici. Pentru că vreau să avem o comparație cu un televizor adevărat. Pentru că ăsta îmi pare un pic de jucărie, de asta nu-i zic adevărat. Că e mic, așa, nu știu, îți dă impresia că e televizorul lui Barbie. Mie așa îmi dă impresia că e televizorul lui Barbie. Nu, faptul că e mic e ok, pentru faptul că e mic l-am dorit. Acum, încă o selecție, da? Selectăm o dată DVB cablu, deci îl avem, l-am selectat. Acum mergem pe meniu și dăm un auto, un scan type pe toate, digital plus analog, nu ne interesează analog TV în cazul de față. Vreau doar digital television, doar de televiziunea digitală pentru că sunt pe cablu, nu va pleca din casă, alegem țara ca să știe norma de frecvențe și cheile și așa mai departe, România și am început scanul. O să dăm pe repede înainte la scan, dar până acolo o să mai stăm de vorbă. Drept urmare, o să reactivăm micro webcam-ul și continuăm, am ajuns undeva la 38%. Între timp, ce să mai zic, manualul, dacă e să ne uităm pe el, de setup ne vorbește despre satelit. În imagine nu se vede mare lucru, asta este gluma de carte, de manual în limba română. Și ăsta e un manual de utilizare în limba română, care are așa, da, se prezintă așa, cu poză frumoasă pe lor, ne prezintă cartea aici, așa, e foarte glossy cartea, așa, cu aceleași poze, n-am înțeles de ce ni le dă pe alte. Am văzut că avem în meniu și aici iarăși ne întoarcem înapoi la satelit, deci ei, ținta lor este pentru cei care folosesc antene de satelit, o fi posibil dar eu vreau să nu-l folosesc cu antena de satelit, pentru că are DVB-C-ul ăsta de cablu. Și scrie că e HD. Da, scrie că e HD. Uite, o să deschid pagina vânzătorului, ne uităm la în comandă și o să deschidem exact produsul cu pricina are următoarea descriere. Emisia, așa, kitul de televizor pe antenă și cabluri are înăuntru. Are tunel încorporat. Haideți că poate reușesc să facem altfel. Îl punem pe ăsta așa. Full screen și poate că
Da, se vede, da? Ok, și aici avem noi. Aici avem noi chestia în care ne promite că are tuner încorporat. Are televizorul LED HD, da, 40 de centimetri, 12 și 220 de volți. Are tuner încorporat DTV, DVB-C, DVB-T2. Deci, se poate conecta un hard disk și tot felul de chestii, poți să-l folosești ca recorder. Nu ne interesează nimic toate astea, noi l-am luat ca țintă pentru televizor de bucătărie. Să vedem dacă și face ceva în direcția asta. Momentan 50% din scanare, foarte, foarte încet scanează, nu e un lucru rău. Posibilitatea să folosească un USB stick, televizorul cu tehnologie LED, construit special pentru șocuri mecanice și este foarte slim. Recepționează by default pe antena externă cu care a venit pe Yagi-ul ăsta mic, care Yagi-ul ăsta mic pe care l-am desfăcut eu, că e mic și ocupa o grămadă de loc și din motive de siguranță l-am desfăcut, nu e greu de montat. Cu Yagi-ul ăsta mic poți să prinzi afară cele mai transmite pe calea undelor, ca să zic așa, pe forma veche de transmitere a televiziunii cu antene. Știi? Nu știu cine a prins. Fiecare casă avea cel puțin o antenă, era unii la care era așa o bucurie de antene. Da. Specificații. Acum, foarte. Scuze. Asta e telecomanda de care vă spuneam, nu poți să o folosești. Deci chiar pur și simplu nu funcționează. Și acum să vedem dacă tot s-a terminat, ne uităm un pic la specificații și o să ne întoarcem la televizor. Și deci rezoluție, asta în cazul în care bănuiesc că e la PC folosit ca display, are și o intrare VGA și de HDMI. Tuner digital integrat. DVB-C. Restul nu ne interesează și T2. Da? T și T2. Interfața consum mai puțin neimportant. Compatibil VESA, nu are. Nu are VESA. Nu are VESA. Nu. N-am văzut. Are un picior flimsy, așa face cum vrea el. Da. Asta e realitatea. Nu. Bun, hai să ne întoarcem înapoi la televizor. Acesta este și pare că are o imagine bunicică. Hai să vedem pe ce programe este. Și pentru asta o să ne uităm pe program Edit. TVR1 HD. Digisport. Bun. Nat Geo HD. Bun. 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 Cam asta e până aici. Hai să vedem mai departe.
sport. De aici încep distracțiile. Wow. Wow. Nu știu, de asta nici nu le-am mai detectat. Sunt niște canale. Da, hai să mergem mai departe. Da, deci semnalul ăsta el zice că e pur. Mă aștept ca el să cedeze din orice moment. În moment, Ok, haideți să zapăm așa din telecomandă. Ok. Astăzi avem mai multe programe. Ieri când l-am scos din cutie, erau mai puține. Probabil că e așa, la ghici, nu știu ce să zic. S-a schimbat ce? Felul în care am aranjat cablurile și că am strâns antena, nu știu. Da, probabil că am nimerit unul care e pretențios. Film n-au nicio șansă. Fishing and hunting, but vreau să văd, antena 1 la Digi e păcălitor, nu am cardul, deci nu poate aici alea cu Visa, care necesită card, trebuie să fie din astea libere, deci da. Până aici funcționează, deci eu am văzut doar pătrățele, ca așa, cam așa. Cam așa. Vedeți, Zoo spune la semnal info. Calitatea slabă, deci el tot se plânge că e calitatea slabă a semnalului. Și ca să alegem și să comparăm lucrurile astea, o să vedem, nu știu, hai să vedem. Un post, cred că după ce se încălzește un pic o să fie în regulă. Nu știu ce programe sunt. De asta foloseam acest program edit, pentru că are o listă aici, programul 78. Hai să mergem la din astea care avem HGTV. La care avem descrierea. Nu știu, le scanează de două ori, de trei ori, ce-o fi pe cablu, nu știu dacă asta e frecvența, dacă așa e corect sau nu. Dar marea majoritate a programelor sunt de neutilizat. Pe toate apar probleme și artefacte. Și nu doar la imagine, ci și la sunet. Iar telecomanda, mă rog. Trebuie să nimerești. Acum încerc să-l dau mai tare. Încerc să-l dau mai tare, știi? Da. Come on! Nu merge. Probabil că în timp ce ai un meniu pe ecran, nu poți să-l dai mai tare sau mai încet. Da.
un alt minus, software-ul. Software-ul foarte prost și aici zice că are posibilitatea de a face update dacă ești în rețeaua potrivită. Deci ca să ne înțelegem, o să facem acum comparația pe care am vrut să o facem. Le dăm un pic mai înapoi. Tăiem volumul, că nu ne interesează, dar și sunetul este afectat atunci când imaginea este așa pixelată. Și o să deschidem și celălalt televizor și o să ne uităm la amândouă, ca să spun așa. Da? Și aici aveam, să zicem, DJ24HD. O să dăm și în partea alaltă la un DJ24 să ne uităm. Adică, din păcate, la ăsta nu știu unde are calitatea semnalului să mi-o arate. Probabil că are și WebOS-ul în meniu. N-am stat așa de mult să-l analizez. Dar trebuie să înțelegem că, adică, cel mare nu se plânge deloc de calitatea semnalului. Iar ăsta micu, văd că pe majoritatea programelor pixelează așa și agață. E... Da, auto voiam. Poate și reușim să schimbăm, da? Deci, așa. Și acum o să încercăm să ne ducem direct la un la Digi24HD. Îmi cer scuze. Îl văzusem pe undeva. Antena 3HD. Hai să dăm antena 3HD. O să mă iubească unii și, mă rog, nu are legătură cu programul favorit, are legătură cu cum funcționează aparatul ăsta. Am dat antena 3HD. Acolo scrie, aici funcționează fără probleme. Da? Nu e niciun fel de problemă în a-l vedea. Aici a rămas așa. Vedeți? El a avut o imagine foarte bună, doar că nu prea văd că benzinește, scânteiește, hai să... Nu face nimic, a intrat într-o buclă, dar e supraîncărcat. Ceva de genul, nu știu, prea calculează. Zice că calitatea semnalului este slabă pentru el, ăsta mare pare că nu se plânge. Deloc, împreună sunt pe același cablu, de-aia am pus splitterul acolo, ca să avem o comparație. Deci antena 3 nu avem șanse să-l vedem. Dacă aveți televizorul ăsta, luați-vă gândul. Cam așa se vede. A căutat, a făcut tuning, știi? Cred că cât a fost el ocupat. Da. Deci e fabulos. Am senzația că se desface în mână telecomanda asta cu... Păi, când vindeți produse, mă, uitați-vă, mă, și la ce scoateți la vânzare, serios. E, pui eticheta ta, am văzut, că l-ați branduit. Dennis Network. Nasol, tati. Nasol rău. Și asta e comparat cu un televizor care nu e top quality. E cam ce are toată lumea pe acasă, un televizor obișnuit. Nu se poate urmări, da? După cum vedeți, l-am lăsat un pic, nu am schimbat nimic, mai umblăm. Dar asta e deja un motiv pentru care să nu mai vreau să-l folosesc. Dacă eu aș, și cum l-am cumpărat, o să vreau să-l returnez, pentru că
Nu, ăsta e un go home. Nu l-am cumpărat să-l, dacă era de la gunoi, aruncat, să-l repar la upcycling sau recycling sau second life. După videoclipurile unde fac reparații, da, era o chestie interesantă de văzut ce aș fi putut să fac ca să-l fac să meargă. În cazul de față vreau să-l scot din cutie, să-i fac un scan de posturi și să meargă. Eventual să-l fixez pe VESA pe care nu o are, pe perete. Știi? Voiam să-l fixez cu VESA aia pe care nu o are pe perete, dar nu e. Da, hai să mai vedem. Pixelii sunt în continuare, nu știu dacă se vede pe filmarea mică. Se văd, e bine. Așa, deci, da, hai să mai schimbăm, poate că nu ne place antena 3. Hai să dăm în continuare înapoi la Digi, că ăla voiam să-l vedem. Cel puțin îmi place să aud știrile cât sunt la bucătărie. Și am ales să ascult antena 3, Digi, mai multe programe. Hai să vedem, începem așa cu. Trebuie să începem cu ceva, nu? Ce avem în grilă. Mergem înapoi la programe și bine că avem Moghio TV. Mamă, deci are o grămadă de. Nu prea merge telecomanda. Digi 4K n-are rost, 4K nu suportă. Ăsta e un televizor, un program digital, zice că e HD pe digital. Toate sunt digitale aici, n-am scanat nimic analogic, dacă vă aduceți aminte. Astea parcă merg, dar dacă le lași destul timp. Da, Digi24HD. Post românesc aici. Nu știu cine se uită la asemenea cine tube. Nu știu cine sunt posturile astea, nu le-am văzut niciodată. Nu le-am văzut niciodată. Rapsodia atomică, asta am auzit de el. Așa, bun. Asta e avem noi pe cablu. Nu știu. Digi FM, am trecut la FM-uri. Deci hai că o luăm înapoi cu ăla de la început. Și a nebunit lumea cu frații Tate. N-am nimic, nu știu cine sunt băieții ăștia, nu pot nici să-i judec, nici să-i aprob treaba lor. Digi24 vreau. Să lăsăm un pic aici, să vedem. Da, hai să vedem la nivel al semnalului. Asta este un lucru foarte bun, că e facil accesul la nivelul semnalului, te ajută. Zice că e pe la 40%, sub 50% și e slab. Ia uite ce bine se vede cu 50%. Deci eu cred că este senzi, nu e destul de sensibil receptorul sau vede prea mult zgomot. Mă întreb dacă nu cumva de la sursa aia ieftină, e posibil să fie așa? Le-am deschis pe toate acum. Le-am deschis pe toate, am lipsit un pic. Deci da, primul care cedează e ăsta de jos și are gliciuri acolo unde celelalte n-au. Și drept urmare nu-mi place ideea asta, să văd așa ceva pe el.
E, din punctul meu de vedere, telecomanda e un minus, dacă e să... Da? Deci, telecomanda e un minus. Softul din el e un minus. Sensibilitatea pe care o are receptorul e un minus. Multe minusuri. Da, probabil că camera nu se adaptează, da. Cam asta e. Dacă mai zapăm așa să mai vedem și alte programe, pe toate se va vedea această problemă. Problema asta cu... Problema asta persistă și, drept urmare, da, cam asta e. Deci pe toate canalele persistă problema asta. În concluzie, asta e un retur și cam asta e. Ne despărțim. Dragi prieteni, în urma celor văzute, trebuie să concluzionez că produsul în sine nu-și merită banii. Părerea mea, dreptul meu la o părere, opinia mea este că nu-și merită banii. Poate la jumătate din prețul la care era vândut așa ca o jucărie, da, dă calitatea unei jucării. Nu face nimic din ce promite, deci el pe cutie scria peste tot 1080, Full HD, HD, DVB-T, T2 și C, deci televiziune digitală la ea acasă, ar trebui să zbârne, nu? Nu. Nu a făcut nimic din toate astea. Gliciuia și la programele simplă densitate, cele HD, mă rog, după 2 minute, gata. Gata, dacă le-a arătat 2 minute, dacă le-a arătat 2 minute. Asta dacă nu deja era prea încărcat sau eu știu care era cauza. Probabil că codecul sau circuitul ASIC-ul din el specializatul, dacă o fi un specializat, nu știu, că nu l-am desfăcut, aș fi vrut să-mi bag șurubelnița în el să vedem ce conține și ce se ascunde sub carcasa aia, dar din păcate, nu pot să fac asta, trebuie să-l returnez. Și aici îmi contrazic sloganul cu take it apart, să-l desfacem înainte să-i dăm drumul. Din păcate, asta e, trăim într-o lume în care televizoarele nu se mai vând cu schemă, sunt un secret profesional, un secret industrial de fabricație, vrăjeli. Doar ca să te împiedice să-l repari și ca să nu poți să-ți iei altul nou. Da, deraiez. Deci, televizorul prost, sub orice critică, nu merită nici măcar jumătate din banii respectivi, nu merită vânzut ca un produs de sine stătător, poate ca un experimental kit, poate ca, nu știu, nu l-am văzut pe și nu l-am testat pentru că nu a fost targetul lui pentru ieșirea pe HDMI, deși ar fi interesant dacă ar fi la un preț mai mic, poate că l-aș combina cu Raspberry Pi, dar la prețul ăsta nu, nu merită, adică nu, nu. Și deci dacă nu merge combinat cu Raspberry Pi la prețul respectiv, atunci nu știu, ca televizor nu. Ca televizor poate doar pe antenă, dacă ai antenă, nu mai ai ce să recepționezi pe antenă. Sensibilitatea este mai deloc, adică nu e deloc sensibil, are nevoie de un semnal foarte mare la intrare, ceea ce mă duce cu gândul iarăși la faptul că e făcut să funcționeze pe la ieșirea probabil ideală a unui receptor, din ăsta de televiziune, de satelit ceva.
care scoate RF, un converter, ceva, nu pot să-mi dau seama, dar sau îi trebuie un semnal extraordinar de puternic în față, ceea ce ar duce la, nu știu, la overdrive sau la o supra-solicitare în partea de intrare a celorlalte dispozitive din casă. Lucru pe care nu o să-l vezi niciodată la colegii de pe cablu și atunci un dispozitiv care nu este adaptat la viața reală, la lucrurile reale, adică la ce avem acasă, e un televizor, îl scoți din cutie, îl bagi, îl alimentezi, îi pui toate lucrurile, toate accesoriile, îl fixezi cu vesa lipsă pe perete, da? Și, sau pe suport și e telecomanda, după câteva încercări reușești să-i dai drumul și te uiți fericit la pixele morți. Nu morți, gliciuri. Nu. Display-ul bun, frumos ca și display. Din păcate, ca un tot, nu. Da. Da. Deci, vă mulțumesc. Vă mulțumesc că ați venit înapoi la Cezar Video Blog. Vă aștept în continuare să subscrieți dacă n-ați subscris deja. Apreciez. Vă reamintesc că subscrierea mă ajută să cresc, ajută canalul să crească în algoritm, în promovare și să fie descoperit și de alții. Încerc să aduc conținut care să fie obiectiv. Cu cărțile pe față, așa cum sunt lucrurile, nu orice produs deocamdată pe care, căruia i-am făcut review, l-am cumpărat din banii mei pentru că am vrut să-l iau. În general, un produs care are o calitate peste medie nu mai are nevoie de un review din partea mea, care sunt undeva de nu știe nimeni că există. Dar cu ajutorul vostru, poate într-un viitor o să afle lumea că există și canalul Cezar Videoblog și pentru asta vă mulțumesc și vă foarte mulțumesc și vreau să vă spun că asta e, o să mai încerc să găsesc un televizor mic pentru bucătărie pentru că locul unde vreau să-l pun atâta îmi permite 40 de centimetri. Sunt Cezar și sper că am învățat ceva de data asta. Bye!